conform vechii spuneri latinești, minge sănătoasă într-un corp sănătos. Startul a avut loc, Velocora a pornit spre Academia de Științe. Urăm succes tuturor participanților și să învingă cei mai buni, cei mai corecți și cei care vor reuși în acest an să arate performanță la capitolul sport pe bicicletă. Velocora ajunge și în startul Velocorei ajunge și în centrul și în mijlocul vieții Marii Adunări Naționale. Iată, pornesc și bicicliștii care sunt în fața scenei. Pentru un ceas bun, cu Doamne ajută! Felicitări! Ой,